Bună ziua și bine v-am găsit! Am zis să vă arăt de ce îmi plac mie aceste măci roșii. Eu tot am arătat în anul trecut, anul ăsta n-am mai apucat, dar iată a venit timpul să vă prezint. Asta nu mai este mama, asta e fica măcii roșii, este acea colonie care a iernat pe 5 rame în stupul Midrigan, unde am făcut greșeala cu aerisirea. Vreau să precizez că aici este catul. Eu nu pot să nu mai ridic tot ce e aici. Eu știu că mai trebuie să vin să-i mai pun o foaie la această... Ăsta e catul. Aia vreau să vă zic, e catul, ia uitați cum arată în cat. Nu este izolată. Ia să vă arăt cum arată catul. Deci e cat 1:1. Așa arată ea. Deci el a iernat pe 5 rame. Cred că pe 5 l-am restrâns după ce l-am scos din stupul acela unde suferea. Și hai să vedem cum arată câteva rame. Eu știam că trebuie să vin să-i mai dau o foaie lui, dar ca să completez aici partea superioară. Nu știu ce a făcut, a construit o grămadă de foi. Iată, uite. Dacă e bug fast, e ceva anormal, iată ce de mâncare are aici. Miere. Iată ce înseamnă matca roșie și albina. Este jumate roșie și jumate neagră. Acum, în funcție de cum se împerechează cu trântorii care îi găsești. Pe mama am izolat. Pe mama izolată de curiozitate, dar pe fiica am lăsat-o liberă. Fiindcă ele oricum nu au tendința de roire. Și vreau să văd ce să fac pe viitor. Iată, și aici tot miere avem. Eu sunt pe staționar. Am mai și scos ceva miere de la ele. Aici pe staționar depinde ce înflorește. Sacul nu știu dacă înflorește anul ăsta aici la mine. Eu nu prea am bat capul cu sacul, cu nu știu ce floare. Important e să fie miere în stup. Și iată ce înseamnă o matcă de calitate. Ea a apărut de nicăieri la mine în stup. De nicăieri, pur și simplu. Eu n-am avut așa ceva. Asta, mama acestei regine, am ținut-o, fiindcă mi se părea ceva deosebit. Ea a iernat pe două rame, a supraviețuit și anul trecut a reușit să umple stupul cu albină. Am făcut și câțiva roișori din ea. Plus că are și mâncare, deci e ceva interesant la acest hibrid de matcă. O fi un hibrid. Iată, aici avem puietul ei. Iată cum o foarte, foarte bine. Și ceea ce observă, ceea ce de fapt observ, e al doilea an în care observ acest lucru, nu își trage potiraș. Eu tot mă îndoiesc că nu o să roiască vreodată. Iată, deci nu are potiraș, deci nu are nici gând, nu are nicio tendință de roire. E ceva deosebit. Am tot urmărit și eu backfast. Lumea nu prea prezintă backfast-ul. Nu pot să fac o comparație din acest motiv.
toată lumea se ferește de backpass dintr-un motiv, nu e comercial, adică dacă avem o marcă backpass, nu este ea așa bine văzută, da? Nu o cumpără omul că e roșie sau altă culoare. Dar eu nu aia mă interesează. Ia uitați, deci nu mă trezesc că i-am copac. Nu am treabă cu ea, dacă vreau... Ia uitați cum ouă această... Uite, aici văd primul potiraș. Nu zic că nu o să roiască vreodată. Are și ea, doar e tot albină până la urmă, da? E... Are o tendință foarte scăzută de a roi. Liniștită, eu acum lucrez cu mânuși așa, din protecție personală, da? Ea este foarte blândă, o vedeți că nu reacționează. Mai dă unii cu ciocanul în stup, cu pumnul, cu picioarele, cu... Nu e recomandat. Ea este o vietate sălbatică, nu ne jucăm cu ea. Iată, nu ne căjim. Vreau să văd dacă a coborât jos. Sau o tot în partea de sus. Cred că a coborât jos. Aici eclozează. Ia. Eu n-am blocat-o jos pe această mat, am lăsat-o liberă, scoate ce vrea ea. Și jos are și puieți, și albină, exact ca și sus. Numai că eu nu mai ridic, mă uit sus dacă e ceva problemă de roire și atunci intervin, da? Astfel de stup nu am, deci ești doia. Doi și mai am două măci de miere care sunt libere. N-au nicio treabă de a roi. Deci astea le consider, asta roșie o consider matcă de carne, fiindcă o foarte bine și foarte mult. Iar măcile de miere le consider pe cele care au rezervă mai mare de miere, și puiet mai puțin. Deci iată ce frumos. Pe mine nu mă interesează decât să supraviețuiască. Dacă scot 5 kg de miere, eu sunt foarte mulțumit de la astfel de coloniere. 5 kg tot an. Pe mine nu mă deranjează ele astea. E sănătoasă, frumoasă, ia? Cu 5 kg de miere întrețin o astfel de colonie, nu e nicio problemă. Nu fac afaceri cu albine, nu. Asta e plăcerea mea de a le îngriji. Iată aici bagă și ceva miere. Are ceva miere și pe această ramă, deci puietul pe mijloc frumos și mierea în laterală. Ea este fica, matca roșie este izolată, mama ei, deci nu am lăsat-o liberă, că ea îmi face 12 rame cu puiet, nu mai pot eu să mă ridic în sus, să mai pun în cap. E prea dificil pentru mine să lucrez cu atâtea capuri. Iată aici o ramă și mai frumoasă cu mâncare, albă, ramă albă și cu miere, ce frumos! Nu mă întrebați de unde aduce miere. Eu sunt derutat în acest sens. La mine doar câmpul mai e. S-a dus și am avut ceva rapiță, s-a dus și aia. Deci ea știe de unde își aduce mâncarea. Dar oricum când vezi rame cu miere așa frumos, cum să nu fii mulțumit? Iată, aici spre margine mai puțin, dar și aici avem miere. Miere foarte frumos. Și rama frumos construită. Nu strică rama. Le dau, uitați, pe rama dată aici, doar de plăcerea că le construiește foarte frumos. Deci, construiește foarte bine, nu roiește.
e ceva special și n-am să renunț la așa ceva. Știu că la modă sunt mărcile negre, pe mine m-au scos din sărite anul ăsta mărcile negre. A intrat în frigul roicului pe 8 rame și le-am rupt capul. Asta nu înseamnă că nu o să am mărci negre. Am niște mărcuțe negre care sunt de miere. A dat soarele un pic și a început nebunia aici, în stupină după ploaie. Iată, și aici tot mierează. Bine. Acum eu ce fac? Că de fapt de-aia l-am deschis, că eu nu... Ăștia nu prea, care știu că sunt liniștiți și nu mai au treabă cu răire, am venit să le arunc câte o ramă, câte o foaie și să văd cum stă cu spații. Între puiet și miere le mai pun o foaie. Le mai pun o foaie aici și gata, am terminat cu ele. O să le las așa mult și bine, dar voi veni și la el cu ulei esențial, voi veni și la el ca să mai ținem un frâu păduchii. La aceștia unde nu am mărcile izolate, nu voi putea face tratamentul care îl fac la cele izolate, de exemplu. O să vedeți despre ce e vorba în alte filme, nu acum. Deci, atât am făcut la el, am pus o ramă și am vrut să vi-l prezint. Cât de mulțumit sunt eu de această mărcuță. Și mai sunt eu de ceva mulțumit. Am mai făcut eu o lucrare în filmele anterioare cu semi-izolarea mărcilor. Vreau să vă zic că sunt foarte mulțumit și de acea metodă. Bine, până data viitoare, numai bine!